Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea în cazul în care această persoană vă urmărește de mult timp și totuși nu face niciun pas, tot ce trebuie să știți despre situația în care vă aflați, atâta timp cât titlul rezonează cu dumneavoastră, cu siguranță și etalarea vă va fi utilă. Am să încep cu partea de trecut a acestei situații, apoi prezent și viitor și orice alte informații consider că sunt relevante pentru această etalare. Nu uitați să vă abonați la acest canal dacă mai doriți astfel de etalări și să-mi spuneți și în comentarii. Și dacă doriți să primiți notificări în momentul în care eu mai postez alte videoclipuri, am să vă rog să apăsați pe clopoțel dacă n-ați făcut-o deja. Bun. Să vedem trecutul. Justiție. Și astea pentagrame. Cred că aici a fost o situație în care nu este ca și cum să zic, cred că aici persoana voastră a avut un obicei de a umbla din floare în floare, din a merge, din a sări niște garduri, cu alte cuvinte. Cred că această persoană, desigur, a trebuit să facă o decizie. Această persoană, în momentul în care a făcut decizia, sincer, mie nu-mi pare să fi gândit neapărat în sensul de cine mi-aduce cea mai multă fericire sau pe cine iubesc cel mai mult, ci alegerea a fost una bazată pe practic. Ce a părut că este mai stabil, ce i-a părut că este mai profitabil, ce i-a părut că este mai concret și că sunt mai multe șanse. Atenție, pentru că această persoană nu pare să vă fie ales pe voi. De ce? Pentru că avem un paș de pentagrame și un 7 de pentagrame. Adică această persoană a decis să devină din ce în ce mai rece, să nu răspundă. Cred că aici a fost vorba de o răceală ce s-a produs treptat. Cred că voi ați sesizat această răceală și în momentul în care ați adresat-o, nu neapărat vi s-a dat un răspuns satisfăcător. Eu cred că voi v-ați făcut destul de multe planuri cu această persoană, însă persoana este ca și cum niciodată n-ar fi fost mulțumită. În permanență era în căutare de mai mult. Asta nu înseamnă că era ceva neregulă cu voi, ci pur și simplu această persoană este în veșnic în căutare, dar nici persoana asta nu știe ce caută, practic. Energie foarte puternică de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, energie de balanță mai am aici și aș vrea să vă anunț aici că persoana asta nu cred că va găsi vreodată neapărat ceea ce caută sau că vreodată va fi mulțumită de ceea ce găsește, pentru că este o persoană care în permanență este sigură că poate fi mai mult de atât, poate avea mai mult de atât pe parte de carieră. Da, se poate ca această gândire să fie dus această persoană departe, dar în planul iubirii va face ca tot ceea ce această persoană a câștigat pe planul carierei să dea pe iubire, în sensul în care fie găsește persoane care sunt interesate de aceasta doar din punct de vedere material și atât, fie întotdeauna este nemulțumită, nu găsește o persoană potrivită, nu simte că rezonează, nu găsește persoane cu care să reușească să aibă sentimente, pentru că efectiv calea aceasta și-a ales-o, iar universul în momentul în care vede pe cineva că iese din aliniament doar așa că se încăpățânează și vrea să demonstreze că poate, vine și zice: asta e ales, lasă că îți arăt eu să mai faci decizii după capul tău. Ideea este că nu aș vedea această persoană să aibă curajul neapărat de a veni în fața voastră, anume pentru că este conștientă că a greșit și este conștientă că nu poate să vă dea, cum să zic, o explicație clară fără să iște un scandal aici. Persoana voastră fuge de un conflict, nu vrea să aibă de-a face cu consecințele acțiunilor sale, efectiv încearcă să le evite cu orice preț. Asta nu înseamnă că vă scoate pe voi de la partea de urmărire, pur și simplu nu vrea să vă abordeze până ce nu este sigură această persoană că voi sunteți într-un stadiu mult mai calm și care este dispus să uite efectiv tot ceea ce s-a întâmplat. La baza pachetului avem 6 de cupe, ceea ce indică faptul că această persoană nu v-a uitat. Această persoană încă se gândește la voi, chiar dacă
nu știu, pe rețelele de socializare încă vă ține la blocat. Pentru unii dintre voi aici există conturi false. Dar chiar dacă persoana aceasta vă ține ca fiind blocați, asta nu înseamnă că nu se gândește. Chiar dacă încearcă să-și ducă viața de zi cu zi cum ar face în mod normal, efectiv nu poate. De ce? Pentru că încă este cu gândul la voi, încă nu poate să se detașeze de această conexiune, de aceea alege să urmărească, dar totuși să nu facă nimic. Vrea să găsească momentul oportun prin care să vă poată contacta și să vină în viața voastră, dar ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Fără răspundere, fără scuze, fără nimic de această natură, pur și simplu așa, ca o floricică vrea să vină în viața voastră și nu se poate întotdeauna așa. Să vedem pe viitor. 7 de spade. Ce-am zis? Persoana se furișează. Și conturile false tot de 7 de spade. Ține. Sincer, să nu vă fie de mirare dacă tot felul de conturi, fără informații relevante, fără poză, fără, nu știu, niște nume destul de ciudate sau lucruri de această natură, conturi care se vede destul de clar că nu sunt neapărat al unor persoane reale, o să încerce să flirteze cu voi. Și să pună întrebări, da, ești singură sau singur sau nu ești singur sau ce este în viața ta? Ei bine, este această persoană. Vrea să fie vulpe, doar că, nu știu, ceva din comportamentul acestei persoane o face să se dea de gol că este aceasta și că vrea să știe ce se întâmplă în viața voastră. De asta, dacă vreți să îi dați imaginea acestei persoane că sunteți cu cineva, puteți o faceți, dacă nu, nu, cum doriți voi, dar atenție că această persoană încă este singură, încă este pusă pe urmărit, nu este că vrea să scape, dar vrea să tatoneze terenul. Dacă sunteți așa și voi flower power sau aveți de gând să trageți această persoană la răspundere. De asta se bazează că dacă voi nu veți răspunde pozitiv, atunci nici nu are sens să vă contacteze de pe contul real. De asta puteți fi atenți la asta în funcție de ce doriți voi să obțineți aici. Bun. Ce trebuie să știți? Trei de spade. Nu cred că această persoană a învățat prea multe lucruri până acum. E o carte aici, n-am văzut-o. 2 secunde. Nu cred că am învățat prea multe. Va fi decizia voastră, dacă vreți să primiți această persoană sau nu. Pentru că cele din urmă această persoană nu va mai rezista și vă va contacta. Să nu aveți niciun dubiu în legătură cu asta. Va exista comunicarea la baza pachetului As de spade, pe rețele de socializare, comunicare scrisă, comunicare poate să fie, știu că poate părea ciudat pentru unii, dar poate să fie prima comunicare, un mulțumesc pentru accept pe peretele vostru de pe Facebook sau, nu știu, sau să posteze această persoană ceva cu trimitere anume la voi. Poate să distribuie o amintire cu voi, poate să pună ceva care să vă aducă aminte de relația voastră, pentru că, în general, Asul de spade mi-apare când oamenii folosesc live-uri sau când oamenii pun story-uri sau postări din acestea pe care le pot vedea prietenii sau publicul mai larg. Nu este neapărat o comunicare privată. De asta zic că poate să fie un mulțumesc pentru accept sau faptul că postează ceva, o melodie pe peretele său sau al vostru. Aceasta ar fi următoarea comunicare. Dar nu o va face până ce această persoană nu tatonează întâi terenul să vadă exact cum reacționați, după care vine cu pași tiptili către voi. Este foarte bine să fiți foarte determinate și determinați să vă puneți limitele personale. De ce? Pentru că în contextul în care voi nu o faceți, această persoană tot va încerca să împingă și să împingă și să împingă și să intre mai mult în viața voastră. Atenție că această persoană inclusiv vă poate da niște speranțe legate de viitor, dar fără neapărat să aibă intenția de a urma aceste planuri. Le tratează ca o visare inocentă, că nu ar avea de ce să vă afecteze o astfel de visare, dar problema
este că o astfel de visare, o astfel de dorință, o astfel de situație pe voi vă face să fiți mai ancorați și mai orientați către această situație. Nu vă lăsați păcăliți de acest lucru. Este bine ca voi să încercați să fiți sceptici. Dacă nu mai vreți această persoană, atunci din start nu are rost să ajungeți până în acest punct, ci puteți să tăiați totul și să evitați toată situația să nu ajungă până aici. Dar dacă vreți această persoană, este bine să vă păstrați doza de scepticism cu voi, pentru că această persoană va căuta tot felul de vorbe, complimente, lucruri aruncate în vânt doar ca să vă țină pe voi agățați. Iar în momentul în care această persoană vă va mărturisi, pentru că aici cred că va fi o conversație prin care această persoană va spune, dar stai, noi doar visăm frumos, de ce trebuie să facem ceva ca să efectiv să evoluăm, să avansăm ca și relație? Ei bine, în acel timp se dezlănțuie jihadul. De ce? Pentru că avem turnul și turnul este acea trezire dureroasă prin care voi veți trece și voi va trebui să acceptați că această persoană, chiar dacă a trecut nu știu cât timp, chiar dacă vă urmărește, chiar dacă poftește după voi, chiar dacă e disperată după voi în momentul acesta, pentru că este clar, persoana e un pic obsedată în punctul acesta, nu înseamnă că devine mai matură și nu înseamnă că este gata pentru o relație stabilă. Poate să vă urmărească de la distanță, dar e bine ca voi să fiți precauți, că dacă vreți o relație extrem de stabilă cu această persoană, să știți că nu văd să fie cazul în perioada imediat apropiată. Nu pentru toată lumea se va schimba pe perioadă mai lungă. Eu zic că pentru 70% din persoane aici nu se va schimba niciodată persoana și va trebui pur și simplu voi să vă orientați către voi și către alte persoane. Dar pentru cei 30% care vor urmări această etalare și pentru care persoana într-adevăr se va schimba, este bine să conștientizați că schimbările astea vin cu niște transformări și de partea voastră și de partea persoanei voastre și există aceste transformări ca fiind destul de dureroase și pentru voi și pentru aceasta. Vreau să văd cam în ce ar consta aceste schimbări. Șase de pentagrame. Soarele. Opa. 8 de cupe. 9 de cupe, 5 de cupe, 6 de bâte. Stau să mă gândesc dacă nu cumva această persoană este foarte mult în sfera aceasta poliamoroasă, poligamie. De regulă, șasele de bâte nu mă duce în direcția aceea, dar de data aceasta cu acel lucru cu veu sincer chiar a simți un vibe destul de puternic spre relații nonconformiste, situații nu neapărat tradiționale. Adică nu mă refer la căsătorie normală și monogamie și situații de acest tip. Aici ar fi vorba de multipli parteneri, mai ales cu acest 6 de pentagrame, o împărțire în vieți separate sau cu parteneri diferiți, să zic așa, dar o situație care ar fi mai degrabă pe placul și satisfacția acestei persoane. Sincer, cred că ați putea avea o relație pentru unii dintre voi, dar în contextul în care ați reușit să acceptați astfel de situații, în contextul în care nu, pentru cineva aici, nu, persoana asta nu face schimbările să fie strict cu voi, poate să fie mai serioasă și să aveți, să zicem, o relație deschisă sau o situație de concubinaj, dar tot să fie o situație deschisă și să tot apară alte persoane, dar nu cred neapărat că ați fi unica persoană din viața acestei persoane. Atenție, pentru că aici poate să fie vorba de un bărbat care poate să fie bi, în sensul în care poate să se vadă ulterior cu alți bărbați. Desigur, situația asta se va releva la timpul potrivit pentru voi, dacă nu a fost deja. Deci lucrurile astea vor ieși la iveală oricum. Ce trebuie voi să trageți concluzie de aici este că, indiferent de cât timp ați acorda acestei persoane, eu nu văd aici o schimbare semnificativă, deci atenție foarte mare, iar pentru cei care vreți în mod neapărat să fiți cu această persoană, va trebui să vă adaptați anumite concepte legate de relații, de cum trebuie să fie și de ce înseamnă fericirea pentru voi în cadrul unei relații. Dacă vă doriți familie cu copil, relație tradițională cu copil aici, foarte greu. Foarte, foarte greu.
Dar cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și să ne revedem cât mai curând. La revedere!